sunt Minu și astăzi vreau să vorbim de promovări și de un concurs pe care eu aș vrea să vi-l fac. Următoarea promovare va fi Alexandru Stan. Dacă scrieți Alexandru Stan Învață Freestyle pe YouTube, vă va apărea un canal excelent de scheme, un băiat care se ține de asta și în plus face multe concursuri de câștigarea mingilor bazooka și altor lucruri. Eu aș vrea să vă fac un concurs pentru câștigarea. Acest concurs constă în câștigarea unei mingi Kipsta verzi. O să vă și arăt. Mingea este foarte drăguță. Zic că merită să o câștigați. Uitați, este firmă Kipsta, clar, nu puteți spune că este făcătură, minge ca lumea. Și concursul constă în o postare pe Facebook pe care o să spuneți fiecare. Vreau să vă spun că dacă ajungem la 25 de subscriberi, unul dintre cei 25 ales de mine, care are un canal mai bun, cu mai mulți abonați, o să câștige această minge. O să ne auzim pe pagina de Facebook Minu Minu. La revedere!